Așa, goală, arată masa elevilor din școli după 1 ianuarie, când s-a dat ordonanța trenuleț și când s-au scos toți banii pentru masa caldă. O să avem din nou și avem deja copii care nu mai merg la școală pentru că nu au părinții bani să le dea un pachetel și o să avem în continuare, în orașele mari mai ales, copii care ies de la școală flămânzi. Unii au bani să cumpere de la părinți ceva de mâncare, alții se uită la colegii lor care mănâncă. Cred că cel mai rău lucru pentru educația primară și gimnazială din România a fost de la 1 ianuarie scoaterea tuturor fondurilor. Mai sunt câteva primării bogate care au bani de așa ceva, dar noi trebuie să fim siguri că toți copiii, cel puțin în ciclu primar, au de la statul român șansa să nu plece flămânzi de la școală. Te rog, am văzut ideile tale extraordinare, le sprijin și te rog să spui tu în concret cum v-ați gândit să aplicăm așa întâi într-un loc mai micuț, dar să extindem în toată țara, Oana. Conceptul Oana Crețu este șaorma, alocație, educație. Este un concept, o idee. Se referă la un sandwich, pentru că noi nu avem infrastructură în școli. Nu putem să mâncăm în sala de clasă. Și la penitenciar, în Finlanda, este all inclusive, ca la e bufet suedez, oameni buni. Adică noi nu ne permitem pentru copiii noștri un sandwich care să conțină lipie, cărniță, legume, sosuri naturale, eventual cu usturoi, da? Dar, bineînțeles, cu rețete speciale pentru copii, adică o dietă adaptată și hrănitoare. Ce părere aveți? Sunteți de acord? Eu am o părere foarte clară. Copiii nu trebuie să plece de la școală flămânzi. Copiii nu trebuie să vadă că unii colegi ai lor au bani de la părinți să mănânce și ei nu au. Copiii nu trebuie să fie diferențiați dacă stau într-un oraș bogat, unde primăria are bani să dea pentru masa caldă, sau dacă stau într-o comunitate mai săracă, în care primăria nu își permite nici să achite curentul sau apa pentru școală. De aceea, pornind de la ideea voastră, eu vreau să spun că voi cere noului guvern, de la 1 septembrie, când încep școlile, ca absolut toate școlile din România, în special începând cu cele din zonele cele mai defavorizate, mai sărace, să aibă bugetat de la bugetul central o masă pentru elevi. Că acea masă, așa cum spuneai foarte bine, nu putem avea în școală pentru că nu au sală de mese. Că acea masă înseamnă diferite produse mai clasice sau mai noi, cum de altfel mănâncă cei tineri. Copiii niciodată nu ar arunca așa ceva la gunoi, adică ar fi atrași de școală. Dar eu vreau în același timp să fim siguri că mâncarea pe care statul o plătește este o mâncare sănătoasă. Exact. Și dacă se poate, mai am eu o idee la care țin foarte tare, să fie 90% mâncare produsă în România. Da, bio. Nu mâncare importată. Sănătoasă, produsă în România și accesibilă tuturor, nu doar celor din comunitățile bogate. Acesta e un program prin care cu adevărat combatem abandonul școlar, cu adevărat îi facem pe copii să se simtă tratați egal, pentru că de fapt asta e problema, să nu se simtă discriminați. Da, dar, și eu cred că putem avea succes. Șaorma nu vine singură, șaorma vine la pachet cu reforma în educație. Sunteți de acord că learning by doing este ceea ce a funcționat cel mai bine și vine din Finlanda încă de acum 40 de ani, acest sistem de educație efectiv eficient? Eu cred că tocmai terminăm 10 ani de România educată, cică, a domnului Iohannis, în care domnul Iohannis a vrut să facă din educație așa o șaorma cu de toate, cum se zice, exact. Dar n-a ieșit. Au ieșit 5 module. De păcate a ieșit o mare dezamăgire pentru profesori, pentru elevi, pentru părinți. Și
cred că reforma adevărată în educație pornește de la copil, pornește de la profesori, se duce mai departe spre părinți. La programă, însă, neapărat programa școlară care este, din păcate, defectuoasă. Eu ce țin cel mai mult, că oamenii zic că acum sunt de dreapta sau am fost de stânga, nu știu dacă sunt de stânga sau de dreapta, dar toată viața mea o să cred că educația trebuie să fie accesibilă pentru toți. Dumneavoastră nu sunteți fondatorul Partidului Pro-România? În ce an s-a fondat Pro-România? Ba da, 2018. Da? Și ce doctrină are? Exact, ideea de a promova valorile românești și binele, până la urmă, al românilor, fie că sunt aici în România, fie că trăiesc în altă parte. Dar, ca să mă întorc la educație, cred absolut că educația trebuie să fie accesibilă tuturor. Cred că diferența între un copil dintr-o familie bogată și un copil dintr-o familie săracă este un lucru foarte rău. Cred că diferența între un copil care trăiește într-o comunitate, oraș bogat, sau într-o comună, oraș sărac, e o mare greșeală. Cred că orice copil din această țară, din cea mai săracă familie, din cea mai săracă comună, trebuie să aibă un drept egal la educație cu cel din cea mai bogată familie și cea mai bogată comunitate. Ce părere aveți despre bullying-ul din școli? De exemplu, am auzit că în unele țări nu se dă notă copilului, se dă notă echipei. Adică se fac echipe, să spunem, de câte 4 elevi, 2 mai harnici și 2 mai slăbuți, și nota este a echipei. Și atunci se trag unul pe celălalt. Și copiii vin acasă, ca în țările din vest, Europa de vest, cu temele făcute. Vin acasă plimbați, educați și mâncați. Adică și noi, părinții, trebuie să ne bucurăm de copiii noștri în timpul liber, nu să-i omorâm cu meditații. Cu teme și meditații. Da, noi făceam teme cu fetița până la 3 dimineața uneori. Adică vreau să vă spun, domnul Ponta, 21 de materii la liceul de arte în clasa a 7-a. Copilul nu știa cine este Eminescu. 2 semestre a studiat Ursulețul Bianca. Aveți copii, nu? 3. Da? Și Maria? La Maria, când aud, are? 11 face în septembrie, când aud că în weekend avem și noi timp să stăm împreună, nu, trebuie să facem teme. Păi zic, stai așa că merge de dimineața până după amiaza la școală. Categoric. Vă aduceți aminte cât timp liber aveam noi, că suntem cam din aceeași generație și îmbrățișăm aceeași profesiune juridică. Aveam foarte mult timp liber, oameni buni, și în timpul liber aveam atâta creativitate, atâtea hobby-uri. Nu ne trimitea nimeni la bibliotecă sau la film sau la teatru. Ne duceam pentru că aveam timp. Sigur că da. Efectiv, noi omorâm creativitatea și plus de alta, copiii nu se integrează când termină școala în economie, pentru că termină școala fără să cunoască o meserie. Tocmai din cauza că sunt foarte multe materii, programa foarte încărcată și în final nu rezultă cu o specialitate. Practica lipsește cu desăvârșire. Noi am făcut laboratoare. Eu cu siguranță. Și aș vrea ca în Finlanda, da? În Finlanda, când s-a făcut reforma, cei care aveau dreptul să dea examen, să devină profesori, trebuia să fi fost ei în timpul școlii printre primii elevi. Da? Și plus de alta, digitalizarea, oameni buni. Știți că sunt atâtea școli unde se scrie încă cu o cretă pe tablă. În zilele noastre este atâta reticiență pentru laptop. Cum vi se pare acest lucru? Credeți că copiii aceștia trebuie îndepărtați de tehnologia modernă? Cu siguranță. Accesul la tehnologie dă o șansă egală copiilor din România, copiii din întreaga lume. Cu siguranță au fost 10 ani de politizare și de declarații fără conținut legate de educație. Cu siguranță am involuat în acești 10 ani, am alocat mai puțin resurse și am avut rezultate mai slabe. Iar eu cred că noul guvern trebuie să revină la ideea că educația se face pentru copii. Că pentru că acest lucru trebuie să ai un corp profesoral respectat și bine pregătit,
și că la un moment dat trebuie să facem și educație cu părinții copiilor, care să înțeleagă ce este bine pentru copiilor și să-și unească eforturile cu profesorii pentru binele copilului. Asta este abordarea mea de părinte, în primul rând. Da, După am aceea văzut că dumneavoastră sunteți foarte implicat ca tată. Mergeți cu juniorii în parc, jucați. Apropo, ați sosit înainte de GTA 6? Aici echipa mea tânără și sigur Andrei și cu Maria mă țin la curent. Înțeleg că GTA 6 așteptat de mult. Odată cu alegerile noastre, nu? Deci la Cotroceni instalăm GTA 6. Perfect. Iată, mai avem un angajament. Dar omul Victor Ponta, spuneți-ne un pic despre viața noastră personală, că oamenii nu știu, mai ales cei tineri, nu cunosc detalii din viața personală. Câți frați ați avut? Ce părere aveți de adopție? Și dacă aveți ceva de adăugat? Nu, vreau să spun un singur lucru. Am crescut cu cele două surori ale mele și cu mama. Ambele biologice? Nu. Sora mea cea mai mare a fost adoptată, dar nici nu ne gândim la asta. Sunteți? E sora noastră, bineînțeles. Exact. Și copiii, toți trei sunt biologici? Pun niște întrebări incomode, dar oamenii trebuie să știe că nu vreau să vorbesc. Aveți o latură umană. Deci unul dintre copii nu este biologic, dar toți cresc că... Da, e fiica noastră. Este fiica dumneavoastră. Este sora cea mai agitată, normal că e cea mai mică a celor doi mai mari. Nu pot imagina viața fără copii. Și cred că de fapt asta rămâne după noi pe pământ, nu funcțiile, nu banii în niciun caz. Însă cel mai mare câștig al meu este că ei mă țin tânăr. Mă țin tânăr și mă țin conectat la ceea ce e important pentru ei. Nu sunt genul de părinte care să spun, n-am spus copiilor și nu o să spun, trebuie să faceți facultatea aia că așa zice tata sau mama. Trebuie să vă faceți, nu știu, doctor ca să mă mândresc. Eu oricum mă mândresc cu voi, orice ați face în viață, dar trebuie să faceți școală, pentru că școala înseamnă pentru voi ceva bun, nu o faceți pentru mine. Trebuie să învățați în fiecare zi. Vreau ceva să vă spun niște secrete. Să fiți oameni normali. Atunci când a fost pandemie și era învățământul online, am avut ocazia să particip la toate orele. M-am bucurat foarte mult în fața calculatorului. Exact, stăteam cu fetița și m-am bucurat foarte mult că aveam acces și apăruse catalogul electronic. Eu știam ce teme se alocă, știam ce note are copilul, absolut tot. Un lucru nemaipomenit, adică vreau și eu să știu ca părinte ce se întâmplă la școală. Adică mi-a fost foarte greu să înțeleg ce se întâmplă la școală și de ce copiii suferă de depresie. Oameni buni, copiii chiar au depresie. Este un fenomen. Din cauza Pentru asta. că nu vrem să înțelegem că nu sunt oameni de 40-50 de ani. Sau au problemele lor, au așteptările lor. Și eu fac în fiecare zi și în fiecare moment efortul de a înțelege, de a mă adapta eu, de a învăța eu de la ei, mai ales pe partea tehnologică, nu doar la jocuri, ci la tot ce apare modern, la trenduri, la lucrurile pe care ei le urmăresc și care sunt importante pentru ei. Și da, ei mă țin cel mai conectat la noua generație, iar eu încerc să le dau un exemplu cât mai bun, dar în același timp să le dau încredere și să le spun orice alegeți să faceți în viață, vă susțin, doar să fiți cinstiți și să încercați să fiți fericiți. Asta e cel mai important. Mi-aș dori ca profesoara de biologie, când intră în clasă, să spună: bună dimineața, copii! Ce mă bucur că ne revedem! Astăzi învățăm despre frunză și scoate și frunza. Așa. Eu am participat la aceste ore online și știu că profesoara se enerva, îi jignea pe copii și uitând că părinții pot fi în preajmă. Adică lucrurile acestea nu vreau să se mai întâmple. Eu cred că cei mai mulți dintre profesori sunt buni. Sigur că există și profesori care
care greșesc, așa cum există și părinți care greșesc. Da, dar noi dar cu școala e iubire, cea mai importantă. cu iubire, cu multă iubire și înțelegere și cu valorile toleranței vom putea să aducem o pace socială, o normalitate, că de fapt acest lucru ne dorim cu toții, normalitate. Și să avem viitor. Și viitorul reprezintă doar cei tineri. Nimeni altcineva. Nu suntem noi viitorul, de ce ei v-ați sunt gândit viitor. să candidați după 10 ani când vă era așa de bine, Uite, o liniștit? să Și spun de mai ce. am ceva de spus. Dumneavoastră ați luat un examen extrem de greu. Oameni buni, eu sunt avocat. Examenul pe care l-a luat dânsul la Institutul de Înaltă Magistratură este extrem de greu. Eu cred că nu l-aș fi luat, examenul acesta. Și totuși aveați o carieră, putea să ieșiți la pensie specială la 40 ceva de ani, nu? Nu vreau la pensie. Nu, ați fi putut. Și ați renunțat la acest confort. Merită pensiile, da? dar eu merit Ați renunțat la tot confortul acesta. Vă răspund imediat. Și știu că nu ați intrat dumneavoastră în PSD, ci practic PSD a avut nevoie de specialiști. Și o să aibă și în continuare. Da. Haideți să vă răspund foarte direct și foarte scurt. Acum ce s-a întâmplat? De-ați luat hotărârea să vă întoarceți, că veniți din mediul privat, unde e bine. Uite, țara aceasta și poporul acesta a investit în mine și eu, un copil de pe Dinicu Golescu, de la Gara de Nord, la etajul 5, unde stăteam cu familia mea. Mama contabil, economist, nu? Am ajuns să fac o școală, am făcut un liceu, am făcut o facultate, Facultatea de Drept din București. Am mers în foarte multe țări, am ocupat funcții importante, funcția de procuror în primul rând, după aceea deputat, prim-ministru. Și vine un moment, la mine a venit la 52 de ani, când zici, dom'le, trebuie să dai înapoi din ce ai primit. Știți de unde și am vă primit cunosc? foarte mult și acum e momentul să dau înapoi. Știți de unde vă cunosc? Dumneavoastră, când erați tânăr procuror și nu erați în PSD, veneați la o asociație studențească și predați tinerilor studenți seminarii. La acea vreme. Vă aduceți aminte. Da. Nu mai număra nimeni. Da. Oana Crețu a putut să participe la cursuri în toată Europa. În toată Europa, Strasbourg, Paris, Helsinki, Sorbona, unde n-am fost, și la Londra, pentru că eram membru în asociațiile ELSA și AEJ, asociații studențești europene. Aceste training cursuri, intercultural learning, trebuie să se întoarcă. Nu am mai auzit, acești copii de astăzi nu beneficiază de aceste cursuri de intercultural. Pentru că și dumneavoastră ați făcut 3 luni, nu? În Italia. Nimeni nu înțelege că era o normalitate. Eu am mers la multe cursuri de genul acesta, ca și dânsul, să aplici. Deci pur și simplu aplici și ești selectat și atunci mergi la acele cursuri. Sănătate, numai bine. V-am transmis norocul meu, m-am fost un om norocos în viață. Doamne ajută, am nevoie să știți. Ne-am mai întâlnit odată și n-am, fără lucru să deranjez. În 2002 eram consilierul personal de Muranu. La curte. Am venit la guvern la o reuniune. Și eu am fost din partea Muranu. Să fiți sănătoși și mulțumesc, am nevoie de noroc. Mulțumesc mult. Doamne ajută. Doamne ajută. Vă mulțumesc mult. Sănătate. Da, deci aceste cursuri reprezintă o normalitate și copiii încă din gimnaziu ar trebui să aibă acces la acest schimb. Programul Erasmus, însă trebuie să investim și trebuie să mai e un lucru important. Foarte multe burse am acordat și noi pentru tinerii de peste Prut, care sunt români, ca și noi. Dar să nu uităm de unde am pornit, de la faptul că fiecare copil trebuie să aibă o șansă egală, indiferent dacă familia e bogată sau săracă, sau dacă orașul în care locuiește e bogat sau sărac. Eu acest mesaj vreau să-l susțin. Să știți că și un copil care are de toate este foarte sclifosit. Nu vrea să mănânce nimic. Dar când se pune la masă cu ceilalți copii, mănâncă tot. Adică este important să învățăm că împreună, n-am copii sclifosiți, n-am această problemă. O echipă, adică copiii trebuie să învețe să lucreze și să trăiască în echipă.
Și acele principii ale toleranței, ale iubirii trebuie din nou promovate. Așa este. S-a uitat. Trăim într-un conflict perpetu în ultimii ani, din păcate. Și eu mai am să vă întreb despre ideile mele puțin mai excentrice, de exemplu. Eu am vorbit că s-a experimentat amnistia fiscală în anumite țări care se aflau în prag de faliment, cum ne aflăm și noi. Adică, practic, în Argentina, în Albania, în Turcia, când erau într-un deficit fantastic și inflația de 200%, da? Birocrația și taxele mari, în momentul în care banii se întorc în circuitul economic, scade inflația, intră în competiție cu băncile. Eu am o idee mai bună pe care am și aplicat-o și care a dat rezultate și mai bune. Și anume, când am redus TVA-ul de la 24 la 9%, am încasat mai mulți bani, pentru că n-am mai avut evaziune fiscală. Când am redus impozitul pe dividend de la 5%, la fel. Uite, acum plec de la această întâlnire cu ideea pe care am spus-o zilele trecute, dar acum gata, sunt convins de ea. Din nou TVA-ul de la 9 la 5% la toate alimentele și o să vedeți că în acel moment producătorii români o să câștige bani, copiii o să aibă, părinții o să aibă mai mulți bani pentru alimente și nu o să mai avem deloc evaziune fiscală în acest domeniu. Turcia și Spania sunt lideri pe piață în agricultură. De ce? Pentru că acolo statul este implicat activ, adică colectează direct de la producători, au centre de colectare. Și mai mult în Spania au, chiar așa le spune, cooperative, culmea. Deci, practic, mai mulți producători au și un manager care se ocupă de contracte pentru a vinde producția intern și extern. Deci, considerați că agricultura e speranța de revenire a României și toate măsurile pe care le-am anunțat, o să vedeți că anul viitor o să mâncăm 90% mâncare din România și producătorii români nu o să-și mai vândă firmele la străini. Vă promit chestia asta.